Descoperă noua colecție de pantofi sport pentru femei, sneakers, tenis și pantofi sport cu platformă. Sneakersul emblematic combină designul modern cu confortul suprem, fiind perfect pentru plimbările urbane sau activitățile de zi cu zi. Tenisii sunt ideali pentru zilele însorite, adăugând o notă relaxată oricărei ținute. Pentru un plus de înălțime fără a sacrifica confortul, pantofii sport cu platformă sunt alegerea perfectă, oferindu-ți un look chic și îndrăzneț. Fie că îi combini cu jeans și un tricou pentru un look casual sau cu o fustă și un top pentru un stil urban, pantofii sport se potrivesc perfect cu orice ținută, adăugând un strop de personalitate. Explorează libertatea de a te exprima și de a te mișca liber, indiferent de destinația zilei. Intră pe linkul din descrierea videoclipului și alege modelul care te definește. Fiecare pas contează, așa că fă-l în stil și confort. Fii în pas cu moda și confortul și alege o pereche de pantofi sport.